O săptămână grea de antrenamente, succesul de sâmbătă trecută cu Tonga și dorința de a găsi o nouă victorie îi face pe stejari să spere la un rezultat bun aici pe Stadionul Național de Rugby. Ne pregătim de un nou meci de poveste. România înfruntă Canada în doar câteva momente. Suntem Alex Roman. Prieteni, alături de mine este Harry Dumitraș, fostul capitan și selecționer al stejarilor. Vă invităm la un adevărat spectacol. Bună seara, Harry, bine ne-ați regăsit. Bună seara tuturor, bine ați venit. Sper că echipa României ne va oferi și astăzi o mare bucurie, pentru că avem nevoie de rezultate. După meciul cu Tonga, care a fost o reușită, stejarii s-au bătut extraordinar și au obținut în ultimele clipe o mare victorie. Un succes istoric, chiar am putea spune. Istoric, da, într-adevăr, pentru că la ora actuală, pentru că tendințele rugby-ului internațional s-au schimbat, o echipă clasată pe locul 11, care de altfel a pierdut 2 locuri, România a câștigat 1,5 puncte după această victorie. Și se știe că diferențele acestea de locuri între echipe în rugby sunt chiar mari, adică nu se trece așa ușor de la o poziție la alta. Este foarte complicat, punctele sunt foarte greu de câștigat în rankingul mondial. De exemplu, astăzi Statele Unite au câștigat în Georgia, ne-am apropiat foarte mult de Georgia. O victorie astăzi s-ar putea să ne ducă pe locul 15 sau 16, dar și Statele Unite au pierdut puncte și sunt mult în urma noastră. Da, așadar ne așteaptă un meci extrem de interesant. Sunt chemați jucătorii celor două echipe din Bucium. Este un obicei care ar putea, de ce nu, să se implementeze aici pe Stadionul Național de Rugby. Dacă am avut o formă de haka, acel sipitau, de ce nu să venim și noi cu ceva identic, cu o amprenta a noastră? Da, este un pic mai complicat. Rugby-ul este un spectacol astăzi, deci pe lângă jocul propriu-zis, înaintea celor 80 de minute și după cele 80 de minute, întotdeauna sunt anumite animații pentru a atrage cât mai mulți suporteri, cât mai multă lume. Este foarte important să fim susținuți de cât mai mulți oameni și să oferim și noi un spectacol tuturor iubitorilor acestui sport minunat. Haideți să vă prezentăm pe scurt și cele două formații. Să începem cu gazdele, România, cu Mihăiță Lazar, Otar Turașvili, Ion Paulic, Alin Coste, Marius Sârbe, Viorel Lucaci, Mihai Macovei, Stelian Burcea, Florin Surugiu, Valentin Carafeteanu, Florin Ioniță, Florin Vlaicu, Ceaba Gal, Ionuț Dumitru și Cătălin Fergu sunt cei 15 ruibiști antrenați de Rin Howard. Rezerve sunt Andrei Rădoi, Constantin Pristaviță, Horațiu Pungea, Valentin Popârlan, Dorin Lazar, Robert Dascălu, Cristian Diniș și Gabriel Conache. De partea cealaltă, Canada a intrat într-un prim 15 format din Bidens, Pifero, Tideman, Hodgson, Buchboom, Sinclair, Dalla, Ardron, Mac, Jones, McKenzie, Blevins, Horn, Hassler și Evans. Sunt ceva modificări în 15-le României. Îl observăm pe Burcea, cât și Florin Ioniță, dacă nu mă știu, chiar debutant. Da, dar s-a menținut, din ce observ eu, coloana vertebrală a echipei. Talonărul numărul 2, numărul 8, numărul 9, 10 și 15-le sunt piesele importante în fizionomia unui meci de rugby pentru o echipă și, bineînțeles, au încercat să se odihnească jucători și să intre în teren jucători cât mai odihniți, cei mai în formă. Da, pentru că să nu uităm, seria meciurilor, testelor, va continua în direct la televiziunea română și săptămâna viitoare un meci cu Fiji, un meci special pentru Harry Dumitraș. Vom vorbi despre această partidă în parcursul transmisiunii. Însă haideți cu toții acum să aplaudăm acești eroi care intră pe teren, să nu uităm acești bravi eroi care luptă de fiecare dată pentru România. Nu contează pe cine ai în față, contează pe cine ai alături, este sloganul stejarilor. Da, este important să joci în fața propriilor suporteri, să ai al 16-lea om, cum se spune, și publicul român ne-a dat aripi sâmbătă trecută, ne-a încurajat până în ultimele clipe și, bineînțeles, ne-a împins în ultimele moluri și grămezi spontane și am reușit, bineînțeles, acea victorie minunată. Sper să o facem și astăzi. Dar trebuie să fim foarte corecți în ceea ce spunem. O să fie un meci mult mai greu, mult mai dificil, pentru că adversarii noștri au fost răniți în orgoliu propriu în Georgia și au venit aici să câștige acest meci, dar o să le fie foarte greu. Da, în câteva momente se vor intomna și cele două imnuri de stat.
auzim pe fundal spectatorii veniți și astăzi în număr destul de mare. Vă rugăm să vă ridicați, să vă însemna imnurile de stat ale celor două țări. Începător naționale zi. Vom asculta imnul Canadei. Tambor Canada. Stand on God for thee. God keep our land glorious and free. Oh, Canada, we stand on God for thee. Stand on God for thee. Iar acum, domnilor și domnilor, ne pregătim pentru Deșteaptă-te Române. Național de România. Barbarii de tiran, barbarii de tiran. Acum niciodată croiește tată toată, la care să se închine și cruzii tăi dușmani, și cruzii tăi dușmani. Acum niciodată să descoperți la lume, că azi mâini mai curge un sânge de roman, un sânge de roman. Am auzit 23 de eroi cum au cântat din suflet Deșteaptă-te Române, 23 de eroi care sunt gata să continue seria bună și să răpună Canada. Haridu Mitraș, de foarte multe ori ai fost în teren pentru Naționala României, ai jucat împotriva Canadei. Cum sunt acești canadieni? Sunt oarecum pe măsura noastră sau au un stil diferit? Am jucat în 1991 la Cupa Mondială, un meci care l-am pierdut cu 19-11, dar vreau să vă spun că este o echipă foarte solidă, cu un joc foarte agresiv, cu o înaintare puternică. Asta este specificul lor. Dar cu jucători foarte rapizi a liniilor de înapoi. Deci echipa României va trebui astăzi, după părerea mea, deci ceea ce spun asum, să-i agreseze, dacă pot să-i spun în bunul sens al cuvântului, să avanseze cu balonul în mână, să fixeze cât mai mulți înaintași și după aceea să desfășoare jocul, pentru că se vor crea spații și este important de la început să le arătăm că suntem o echipă puternică pe înaintare, să-i busculăm la acest nivel și să le calmăm ardoarea. O înaintare de care de altfel suntem și renumiți. Să nu uităm, canadienii sunt la o a doua aventură în România, după duelul din 2005 de pe stadionul Ghencea.
Stejarii au reușit să întoarcă atunci scorul, s-au impus cu 22-20 după un meci început pe soare, s-a terminat pe ninsoare. De această dată avem parte de condiții meteorologice oarecum excelente pentru un joc de rugby. Ce au spus colegii de la serviciul meteo de la televiziunea română pentru seara asta? Avem ninsoare sau nu? Nu ne-au asigurat că stejarii vor putea evolua în condiții optime și vor putea aduce victorie. Trebuie să fim foarte atenți, așa cum spuneam mai devreme. Deci s-a dat lovitura de începere, un balon înalt al canadienilor. Prins bine însă de Stelian Burcea. Da, balonul este în posesia jucătorilor noștri care fac un punct de fixare în jurul lui Lukaci. Balonul rămâne, se dau lupte grele în locul de fixare, dar rămâne în posesia noastră. Surugiu pentru Calafeteanu, Turașvili încearcă să pătrundă la mijlocul terenului, un nou punct de fixare exact pe mijloc. Se desfășoară jocul foarte bine. Suntem ținuți undeva la centrul terenului. Otar Turașvili, un georgian naturalizat în 15-le României. Da, anul trecut la IRB Nation Cup, pentru că își dorea foarte mult să evolueze în echipa României, s-au făcut toate demersurile necesare și iată-l din nou, el confirmă, mă bucur pentru acest lucru. De fapt, un pariu câștigător poate și de asta nu știu ce să spun. România a câștigat anul trecut IRB Nations Cup. De altfel a câștigat și anul acesta. Dar iată o acțiune bună a jucătorilor noștri care câștigă foarte mult teren, păstrăm posesia, din nou un punct de fixare în jurul lui Macovei. Aproape de linia de 22 și iată prima oportunitate pentru primele 3 puncte ale echipei noastre. Da, cu siguranță când începe partida se preferă cele 3 prime puncte. De ce oare? Să arate oarecum cine este șeful? Și acest lucru, dar în momentele de dominare este foarte important să marchezi puncte, să arăți adversarului că fiecare voiaj care îl faci în câmpul advers nu-l faci degeaba și atunci este un moment psihologic unde tu câștigi încredere și îl pui la îndoială pe adversar marcându-i puncte de fiecare dată când ajungi în câmpul lui. Da, de încredere a avut parte săptămâna trecută și Florin Vlaicu, să nu uităm că el a deschis scorul după lovitură de la o distanță destul de mare. A fost și acea bară gol destul de rar întâlnită, însă cu succes. Ceea ce nu s-a întâmplat și de partea jucătorilor din Tonga, care au ratat de la 11 metri, cum se spune, transformarea. Bara a fost... Dar câteodată șansa ți-o faci și singur, șansa a fost de partea noastră. Este bine, se mai întâmplă. Parcă mai meritam să câștigăm și noi, mai ales pe final, așa, cu echipele mari, să spunem. Este normal, pentru că s-au făcut mari eforturi de către toată lumea în rugby-ul nostru și merităm și noi la un moment dat, pentru că echipa națională este oglinda rugby-ului românesc, merităm acest lucru și iată că acest lucru nu vine singur, este reușita unui munci foarte dificile a unor oameni și iată că rezultatul s-a concretizat de data aceasta săptămâna trecută pe teren. Între timp, Florin Vlaicu a pus primele 3 puncte pe tabelă dintr-o poziție extrem de facilă pentru valoarea lui. De altfel spunea într-un interviu după meci, întreba dacă chiar i-a tremurat piciorul la acea ultima fază. A spus că acest lucru se întâmpla undeva la poate la 19 ani, nu acum. Bineînțeles, sunt jucători care au mulți ani de rugby în spate, o mare experiență internațională, deci sunt oameni pe care se contează. În aceste momente se fructifică, dacă pot să spun așa, efortul unei întregi echipe. Deci totul aparține numai acelui picior, dacă putem să-i spunem așa. Deci s-a încercat o acțiune pe partea închisă pentru a surprinde adversarul. Am fost opriți în margine și iată o margine undeva la 35 de metri pentru Canada. Prima margine a jocului. Pifero foarte bine prind acolo canadienii prin Biubum. Să vedem dacă vor reuși să avanseze. Îi ținem destul de departe, extrem de bătăios acolo Lukaci. Apărarea este bine organizată, foarte agresivă. Nu reușesc canadienii să avanseze. Undeva la 40 de metri. Dar este foarte important să reușim să-i ținem acolo, să nu pătrundă în 22. Da, iată, se încearcă a trece jocul de partea cealaltă, se duce dintr-un capăt în altul a terenului, se avansează bine, dar apărarea este bine organizată. Din nou numărul 8, adversarul, un jucător foarte puternic, foarte tehnic. Bună intervenție lui Ciobigal.
Back-on advantage. Iată că recuperăm acest balon foarte bine, băieți. Vom reuși să degajăm terenul. Advantage over. Mihăiță Lazar încearcă să facă un punct de fixare pentru a scoate balonul în avansare. Florin Surugiu joacă cu piciorul, un balon de urmărire foarte înalt. Bine recuperat de canadieni care vor lansa un contraatac. Da, trebuie să fim atenți să nu le permitem spațiu. Au demonstrat că le merge foarte bine jocul de pase. Da, accelerează jocul foarte mult. Cercat acolo să străpungă fundașul Evans. Se joacă în același sens, undeva în 30 de metri al nostru. Iată 2 sau 3 timpi. Se păstrează balonul. Foarte bine și Vlaicu acolo. Reușim să busculăm. Și iată că adversarii fac o greșeală tehnică unul înainte și vom beneficia de o grămadă ordonată. Este prima grămadă ordonată a meciului. Da, foarte interesant, pentru că am impresia că raportul de forțe este foarte echilibrat. Da, într-adevăr, dacă o luăm după statistică, adversarii noștri au păstrat mai mult posesia, apărarea noastră a fost bine organizată, a răspuns foarte bine, au încercat să ne prindă și în interval, să ne strângă și să ne ocolească după aceea, să o ducă dintr-o parte în cealaltă a terenului. Am fost bine așezați, am reușit cu eforturi mari, bineînțeles, jucătorii se resim de o parte și de cealaltă, dar i-am adus înapoi pe 40 de metri și ăsta e un lucru bun. Să vedem o grămadă foarte importantă în fizionomia jocului, în primul rând pentru că este prima grămadă ordonată, și să vedem cine va câștiga din punct de vedere psihologic, pentru că este un moment important. Cum era în grămadă? Vreau să întreb, acel efort pentru foarte mulți supraumenesc, acea încleștare. Este o încleștare pentru că este un mijloc de intimidare a adversarului, dacă pot să spun așa, unde e o probă de forță. În momentul când îi pui plumb în picioare, se resimte. Iată, jucătorii adversi sunt penalizați. Avem o grămadă foarte puternică care și-a pus deja amprenta pe prima grămadă. Și să-l urmărim acum pe Calafeteanu, va trimite cât mai departe, pentru că tot noi vom avea posesia. Da, o margine undeva aproape de 22 canadienilor. Și molul de margine funcționează foarte bine. Să vedem, da, sper să asistăm la primul mol de margine. Din nou o probă de forță. Margine completă, Turajvili, câștigăm, bine posesia acolo prin capitan. Iată că fac o greșeală și din nou vor primi 3 puncte canadienii. Au încercat să dezloce molul de margine încă în momentul când săritorul era în aer, lucru care este interzis. Da, și poate aduce la consecințe destul de grave. Bineînțeles, pentru sănătatea și securitatea jucătorilor, aceste lucruri sunt interzise. Placajul în aer este sancționat cu carton roșu, deci regulile sunt foarte stricte. Să-l urmărim din nou pe Florin Vlaicu, cum în tentativa sa de a aduce încă 3 puncte norocoase, putem spune, pentru că la fiecare lovitură de pedeapsă sunt 3 puncte care pot conta în economia jocului. Bineînțeles, este a doua acțiune care se desfășoară în câmpul advers, deci a doua oportunitate de a marca puncte pentru echipa națională, pentru purtătorii frunzei de stejar. Are suficient timp la dispoziție Florin Vlaicu. Se spune că ruibiște și imaginează înainte traiectoria pe care o va atinge balonul. Da, ce încercare reușită, 6-0 pentru România. Bineînțeles, în prima fază ei își fixează balonul. În momentul în care vor lovi balonul, ei privesc un singur lucru, ori balonul, ori numai butul. Deci nu, dinainte ei știu traiectoria, deci în momentul acela se concentrează numai în locul în care piciorul va trece prin balon, așa se spune.
Da, Florin Vlaicu și el în zi foarte bună, că de altfel bună evoluția echipei României, n-au reușit să-i lasă pe canadieni să fie foarte amenințători. Da, i-au ținut tot timpul sub presiune, chiar și în momentele când n-am avut balonul. Am fost agresivi, am avansat tot timpul. De nou numărul 8 al canadienilor, un jucător foarte penetrant. Tyler Ardon. Foarte mulți jucători ai canadienilor evoluează în Anglia. În Anglia, chiar și în Franța, în campionate puternice. Au pus mâna pe balon canadiene. Sunt undeva pe linia de 22 de metri, dar apărarea noastră este bine organizată. Numărul 10, canadian, reușește o pătrundere. Foarte bună pătrunderea lui Harry Jones. Să vedem, continuă acum șirul de pase. Da, dar apărarea noastră este, chiar dacă a cedat un pic de teren. Am demonstrat că știm să jucăm chiar și la 5 metri în partida cu Tonga. Trebuie să fim însă atenți la acea pasă sărită. Pericol mare. Sunt opriți canadieni undeva la o palmă de linia de țintă. Apărare eroică a jucătorilor noștri. Bine că au reușit să stopeze pentru moment tăvălugul canadienilor. Și iată, după un minut de acțiune, unde au plimbat mingea dintr-un capăt al celălalt, numărul 8 canadian reușește o încercare între bețe. 6-5 pentru România. Ardron s-a remarcat în această acțiune largă că el a reușit să concretizeze, să aducă 5 puncte pe tabelă pentru Canada. Da, este capitanul echipei, un jucător foarte tehnic, un jucător care duce echipa înainte și a arătat-o și de asta este rolul capitanului de echipă. A dat exemplu, a plătit cu exemplu propriu. Ar trebui, după părerea mea, ca acest jucător, dacă se spune așa, să fie ținut în oglindă. Imediat, în momentul în care se așează undeva în atac, trebuie imediat cineva să-l urmărească și să-l oprească foarte repede. Pentru că tot jocul se desfășoară în jurul lui. La fiecare acțiune care a fost, după 1 sau 2 timp de joc, el a primit balonul și a atacat foarte bine intervalul undeva la nivelul centrilor, opozând un jucător puternic în fața unor jucători mai rapizi, dar mai puțin fizici. Un jucător de înaintare, ca să înțeleagă toată lumea, contra un jucător de 3 sferturi. Între timp, Jones a pus 2 puncte pe tabelă, un avantaj minim de partea Canadei. Da, au căpătat încredere jucătorii canadieni. Un balon înalt de urmărire. Percu foarte bine. Extraordinar Percu, ca de obicei. Un jucător care avansează. Iată că și noi foarte bine Vlaicu. Coste și el încearcă să ajungă acolo la linia de 22. Ajungem de nou pe 22, Sârbe. Rezistă și Sârbe. Și iată de nou sunt penalizați jucătorii canadieni. Da, un jucător canadian, numărul 2, nu a eliberat zona placajului. Deci a rămas acolo, au încercat jucătorii noștri să-l scoate din acea zonă. Și iată că arbitrul, foarte aproape de acțiune, a sancționat neeliberarea zonei placajului. Este ceva normal, nu să trimită printre buturi. Da, mai adevărat că scorul este 7-6 pentru Canada. Trebuie imediat să revenim la scor, să preluăm din nou conducerea pe tabela de scor. Da, cu această echipă a Canadei ne-am mai întâlnit de 2 ori la Cupa Mondială, însă n-am reușit să ne impunem. În acel meci din 91 chiar ați fost pe teren. Da, acolo a fost una dintre marile erori care le-am făcut din punctul de vedere strategic, pentru că am dominat prima repriză și nu am ratat cel puțin 3 încercări
Ei au avut o singură oportunitate, ne-au marcat punctele care trebuiau și ne-am trezit la sfârșit prea târziu. 3 puncte pe tabela de scor pentru echipa României în contul lui Vlaicu și 9-7 pentru România. Deci vă spuneam de meciul de 91 cu Canada. Am marcat 2 încercări spre sfârșitul meciului, însă a fost prea târziu. Și acum trăim cu regretul pentru că peste 3 zile am bătut Fiji și poate am ratat cea mai frumoasă ocazie de a ne califica în optimile de finală ale Cupei Mondiale. Ar fi fost pentru prima dată să jucăm cu Noua Zeelandă în Cupa Mondială. Da. Da, ce optimi cu siguranță ar fi fost. Apropo de amintiri plăcute, să nu uităm în 91 că tot urmează Fiji. Vine în minte acel eseu dat de dumneavoastră. Eu eram prea mic, însă l-am văzut de atâtea și de atâtea ori pe video, cum ați cărat acolo câțiva adversari până în terenul de țintă advers. Sper că și băieții noștri vor căra astăzi și în meciul următoare câțiva băieți în cârcă și vor marca încercări. A fost într-adevăr un lucru frumos, sunt doar amintiri. Astăzi ei reprezintă prezentul. Trebuie să credem în ei, să-i încurajăm, să-i ajutăm. Astăzi nu putem decât să-i încurajăm, să-i ajutăm cu sufletul. Nu mai putem împinge în grămadă, nu mai putem sări în margine. Suntem alături de ei. Cu siguranță veți vedea în jurnalele de sport ale televiziunii române și acele imagini, dar și reportaje din lumea rugby-ului până la acea confruntare cu Fiji. Să ne întoarcem însă acum la joc. România în posesie. Foarte bine și iată o acțiune foarte bună a jucătorilor. Stărică Burcea a găsit o breșă în apărarea adversă. Am avansat, suntem în 22 advers. Moment bun al echipei noastre. O acțiune a înaintașilor pentru fixarea adversarilor. Se pleacă pe lângă Spontană. Din nou Surugiu. Ioniță câștigă metri destul de importanți. Ioniță din nou Surugiu. Greu de dezorganizat apărarea canadiană, care nu creează breșe până în acest moment. Se va face din nou un punct de fixare în jurul lui Lucaci. Să vedem acum pe Mol, l-ați auzit și pe arbitru. Da, s-a creat un mol undeva în 15-20 de metri. Arma secretă a României, se știe. Iată. Molul nu poate fi prăbușit. Exact. Iată, a fost anunțat că a fost o oprire. Da. Iată, se cere. Se duc lupte grele, reușim să avansăm bine. Suntem opriți undeva la 7-8 metri de linia de țintă. Se va încerca probabil un drop goal. Nu, din nou un punct de fixare. I-am văzut, de fiecare dată au suficientă energie dozată chiar până la sfârșitul partidei. Chiar dacă sunt asemenea situații, se dă drumul din nou la joc. Florin Vlaicu. Iată, am depărtat balonul undeva în afara liniei de 15 metri. Și iată că ținem balonul la sol. Din păcate ne-a lipsit susținerea. O acțiune destul de frumoasă, inteligentă a echipei României, care a încercat, a fixat de fapt la început, a masat cât mai mulți jucători într-un mic spațiu. Au creat undeva un spațiu exterior. Am încercat să ducem balonul acolo, dar ne-a lipsit susținerea. În momentul când jucătorul nostru s-a angajat în interval, nu a mai avut susținere și a fost penalizat pentru că a ținut balonul la sol. Păcat, am ratat o șansă bună, rămânem însă în continuare în avantaj pe tabela de marcaj. Vreau să mă întreb ce înseamnă aceste meciuri cu formații foarte puternice pentru România. Să nu uităm, îi așteaptă pe stejari un ultim asalt în primăvara anului viitor. O repetiție generală, dacă pot să spun eu așa, pentru meciurile de calificare pentru Cupa Mondială din primăvară, cu adversari puternici. Este foarte, foarte important să ne măsurăm cu alt stil de rugby, pentru că numai așa progresăm, așa învățăm, jucând cu cei mai buni, de care se spune, decât noi. Iată un balon întors și
este benefic pentru că știu că președintele s-a luptat foarte mult să obțină aceste meciuri test cu echipe mai bine clasate decât noi și este un lucru benefic pentru rugby românesc, în primul rând pentru că vedem marile națiuni la lucru aici pe stadionul nostru național, pentru că toți tehnicienii din țară și din București au oportunitatea să vadă la antrenament aceste echipe care petrec o săptămână aici, să vadă cum se lucrează, să vadă ce se petrece și în interiorul, poate, să spunem, acestor echipe. Da, deci sunt lucruri foarte bune și câteodată și din înfrângere înveți foarte multe lucruri, te călești jucând la un nivel foarte înalt, într-un ritm foarte intens și atunci te pregătești foarte bine pentru această campanie de calificare a Cupei Mondiale. Da, o campanie sperăm să fie cât mai bună. Suntem undeva la jumătatea drumului, însă de altfel să nu uităm, România, alături de 12, face parte dintr-un cer de 12 echipe calificate la fiecare ediție a Cupei Mondiale. O tentativă mai puțin Se mai reușită. întâmplă și la case mari. Iată că și adversarii oferă un cadou lui Fercu. Fercu, evoluție excelentă și în partida cu cei din Tonga. La un moment dat puteai să spui că face parte din echipa Tongăi, celor din Tonga. Da, într-adevăr, un jucător de excepție, foarte tehnic, foarte rapid, care face diferența. Un pericol pentru apărările adverse. Greu de ținut, greu de apărat în fața lui Cătălin. Și ca de obicei, multă lume pe stadionul național de rugby de triumf, o atmosferă aparte undeva aici, în centrul Bucureștiului. Bineînțeles, avem o șansă extraordinară să fim chiar în centrul Bucureștiului, lângă Arcul de Triumf, la șosea, cum se spunea pe vremuri, lângă Mănăstirea Cașin. În deschidere la ora 5, echipa de under 19 ani, deci sub 19 ani, a României a învins adversarii canadieni de under 19 cu scorul de 21-14, pentru că în cursul săptămânii de duminica trecută ei sunt oaspeții noștri. S-a jucat un prim meci care l-am câștigat cu 20-3, un al doilea meci miercurea trecută unde ei au jucat cu cei de 18 ani și au câștigat, deci cu 21-17 și astăzi și pentru jucătorii noștri a fost o premieră. Am jucat pe terenul de onoare, cum se spune, în nocturnă, pentru mulți jucători o premieră și este un lucru bun că am obținut victoria. Da, acest lucru nu poate să fie decât benefic pentru cei un pic mai mici, care vor face pasul către echipa mare. Și care pregătesc campionatele europene de la anul, deci cel de 18 ani va avea loc în Polonia în aprilie, cel de 19 ani la sfârșitul octombrie, începutul lui noiembrie la Lisabona, în Portugalia. Da, așadar, meciuri importante și interesante și pentru cei un pic mai mici decât cei din Naționala Mare. Da, deci vedeți că Federația Română se preocupă și de cei mai tineri. Toate acțiunile care au fost toată vara au fost dedicate copiilor de 12-14 ani. Deci Una intercepție lui Ioniță, vom reveni foarte imediat. bine. Da. Șansă acolo, nu reușim prin Calafeteanu să câștigăm balonul. Lucaci, nu cred că este Macovei capitanul, da, l-a luat foarte bine acolo pe demiul canadian. Da, într-adevăr, un meci spectaculos, cu acțiuni foarte deschis. Canadienii păstrează mai mult posesia, dar apărarea noastră este bine așezată. Se joacă dintr-o parte, se încearcă, se busculează în grămada spontană, câștigăm balonul. Un balon bine recuperat. Iată Coste încearcă să facă un punct de fixare undeva pe linia de 15 metri. E bine că reușim să le furăm aceste baloane canadienilor. Da, dar iată că facem o greșeală. Păcat, se joacă repede la mână. Number 9.
O problemă, un placaj în întârziere, cred eu, după ce jucătorul canadian a jucat cartonaj galben, din păcate, pentru Surugiu. Da, spuneam că se joacă dintr-o parte, se încearcă încă, se studiază adversarul, încercăm să busculăm pentru că suntem foarte rapizi în susținere, chiar și în apărare, busculăm adversarul, dar din păcate pe baloanele recuperate facem greșeli și iată că suntem sancționați. Vom juca 10 minute în 14, va fi foarte dificil, mai adevărat că unul dintre jucătorii cheie, Demiu Demele, bine, noi suntem organizați pentru că Valei Calafeteanu poate să joace și Demele, deci mijlocaș la deschidere, cum se spune în românește. Este jucătorul care face legătura dintre pachetul de înaintare, acei solizi care luptă pentru câștigarea balonului, și pianiștii, cei care cântă la pian, cum se spune, cei care îl plimbă dintr-o parte a cealaltă a terenului jucătorilor linilor de înapoi, sau 3 sferturile. Se pregătesc de asemenea canadienii să mai pună puncte pe tabelă, o poziție foarte ușoară, mai ales pentru un jucător de picior drept. Da, poziție ușoară, dar Incomodă. incomod într-adevăr. A șutat ca un jucător de soccer sau de fotbal. N-a luat în serios exercițiul și iată că au irosit posibilitatea de a marca 3 puncte. La 7 în continuare pentru România, care iată continuă cu o evoluție entuziasmantă seria acestor meciuri test disputate în București. Da, o lovitură de reîncepere din 22. Se plimbă balonul, se avansează undeva la mijlocul terenului. Reușim să-i stopăm undeva la linia de 40. Bine Turajvili, care oprește puternicul pilier canadian. Greșesc adversare, ne aruncăm pe balon, îl recuperăm prin Macovei. Iată, se lasă avantaj. Ion Paulică. Ion Paulică a făcut trecerea din campionatul englez în cel francez. Da, la Perpignan. Iată din nou Macovei, din nou un punct de fixare pe mijlocul terenului, se întoarce jocul, Fercu. Bine prins, numărul 8, 2 jucători, cei mai buni jucători de pe teren, un duel 1-1 interesant. Vlaicu, o lovitură de urmărire. Bine recuperată Ionuț Dumitru acolo, care este scos în margine undeva în 40, pe linia de 40 de metri în favoarea canadienilor. Parcă s-a mai încins jocul, dacă la început a fost un rit fals, unde fiecare echipă s-a studiat, au încercat să profite de greșeala adversarului, dar acum fiecare echipă a luat pulsul adversarului și a început să-și impună jocul. Deci o luptă interesantă între cele două echipe. Echipa Canadei, care alternează jocul înaintare cu cel al liniilor de înapoi. Un balon din nou recuperat foarte bine de jucătorii noștri. Ce am observat până acum, canadienii au o problemă la nivelul susținere. Ciobigal, Ioniță. Rezistă foarte bine Ioniță. Bine repede, Vali Calafeteanu va scoate acolo pentru Vlaicu. Da, Lucaci. Extrem de bătuios acest Viorel Lucaci. Din nou o șansă bună, Ciobigal. Ciobigal în forță. Reușim să păstrăm poziția balonului. Un nou punct de fixare, Coste, prins de 3 adversari, reușește să păstreze posesia balonului. Da, a rezistat foarte bine Coste. Vlaicu. Prind însă canadienii. Suntem acolo
bine în apărare. Bine recuperează Calafeteanu pentru Fercu, care va degaja. Într-adevăr, optarul canadian, un jucător foarte tehnic, care trage echipa în față, din nou fără susținere. Și din nou pierd posesia balonului. Foarte bine reacționat, deci este slăbiciunea canadienilor de a nu asigura susținerea purtătorului de balon. Jucătorul care a făcut pas îl privește, noi reacționăm foarte repede, venim acolo pentru a juca balonul, reușim să-l întârziem pentru a ajuta liniile să se așeze, dar în același timp îi împingem să greșească, contestăm posesia balonului și iată că adversarii sunt în dificultate, greșesc și reușim, bineînțeles, să ne instalăm undeva pe linia de 22 de metri în câmpul advers. Să sperăm că vom ieși din nou cu puncte. Da, avem nevoie, ne apropiem oarecum de sfârșitul primei părți. Cât de bine ne-ar mai prinde niște puncte pe tabela de marcaj. Se mută jocul chiar la 22. Au arătat stejarii că au suficientă forță să împingă arțarii, dacă e să folosim o formulă plastică. Da, într-adevăr, ia să vedem. Sârbe foarte bine prinde acolo. Ne structurăm bine. Va fi un mol interesant. Iată că echipa României a început să avanseze, se pleacă în partea închisă. Ionuț Dumitru. O luăm acolo pe metru pătrat. Lucaci. Din nou un punct de fixare. Se pleacă undeva pe bordura aglomerării. Probă de forță a jucătorilor noștri de înaintare. Se încearcă structurarea unui mol, este pus rapid jucătorul român la sol și iată o greșeală. Și purtătorul de balon a atins un partener care era în fața lui. Este, cum se spune, un offside involuntar și se dă o grămadă ordonată în favoarea echipei cu frunza de arțar. Stejarii și arțarii. Da, așa cum spuneam, este a patra confruntare dintre cele două echipe. Mai are puține momente până când va reveni și Surugiu pe teren. Da. Am rezistat bine cele 10 minute în inferioritate numerică. Surugiu este singurul jucător care provine de la CSM București. Nu găsim niciun jucător. Da. Lovitură de pedeapsă. Pilierul dreapta a formației canadiene a fost prins de patrulă, dacă se poate spune așa, și sancționat. Echipa României a arătat foarte multă maturitate, au fost foarte preciși în ceea ce au făcut și de fiecare dată când au venit au fost pragmatici, dacă putem să spunem așa, și la fiecare ocazie care au avut-o au pus puncte pe tabela de scor. Da, îl vedem și pe Marius Tincu lângă jucători, însă el are acel bidonaj cu apă, acel tertip pentru a putea ajunge la jucători. Da. Retras de un an și jumătate, capitanul României. Cred că este destul de greu însă să treacă printre ei, prin teren, dar să nu mai facă parte din acel 15. Da, e complicat la început, pe urmă te obișnuiești și te împaci cu gândul că nu mai poți. Da, important este că ai putut la un moment dat și ai arătat ceea ce poți. Da, e cel mai important, pentru că totuși jocul este o plăcere, ne jucăm, e un joc de copii, dar important este să nu treci ca o valiză prin gară. Iată, da. 3 puncte, 12-7 pentru România.
Vlaicu mai aduce 3 puncte extrem de valoroase pe tabela de marcaj, mai ales că nu mai este foarte mult până la finalul primei părți. 2-3 minute de prelungire probabil, dar cronometrul este în mâna Da, întotdeauna cel oficial este cel al oficialului arbitrului. meciului, da, arbitrul. Bună recepție. Ar trebui să ieșim. Six, stop. Yeah, okay, yeah. Un balon de urmărire. Advantage knock on. Bine recuperat de jucătorii canadieni. A fost un înainte, se lasă un avantaj. Advantage over. Din nou recuperăm balonul. Da, la aproape fiecare atac din ultima perioadă, din ultima parte, Okay. Advantage knock on. It's a knock on by. Este dus în partea cealaltă. O grămadă spontană. Sunt opriți jucătorii canadieni. O margine. Joacă rapid. Yeah, line out ready for him. Da, se va rejuca marginea. How many? 7. Murray? Yeah. s-a bătut foarte scurt acolo. O margine rapidă, cum îi spunem. S-a jucat scurt undeva cu primul om din margine pentru a asigura posesia balonului. Jucătorii noștri sunt conștienți că sunt ultimele momente ale primei reprize. Iată, de nou o lovitură pe partea închisă. Este bine prins jucătorul canadian. Mare presiune. Reușesc să scoată balonul. Lovitură de picior de degajare foarte bună. Calafeteanu recuperează bine. Să vedem Pentru cum va răspunde. Fercu. Da. Fercu are suficientă forță, pasează acolo pentru Ionița, luat tare și scos în tuș în cele din urmă. Da. Nu mai arunca, Ioniță, ține, nu nimic. Bine, au avansat bine băieții noștri. Bună apărarea jucătorilor canadieni. Margine în favoarea jucătorilor. L-am auzit și pe Calafeteanu spunând Din nu mai nou aruncați izolat Tina. jucătorul advers. Reușesc totuși să păstreze posesia. Out the way. Un balon în gleznă, cum se spune, în șosete. O greșeală. Una înainte și va fi o grămadă ordonată pentru echipa României. S-a așteptat acolo în prima fază pentru că am fi putut poate profita. Deci am pus sub mare presiune pe jucătorii canadieni care greșesc copilărește. If you end up with your feet Ar fi momentul să se încheie prima repriză. Cred că vom asista la ultima grămadă ordonată în favoarea echipei României. Foarte bine așezată, undeva la 30 de metri pe lungime, de mijlocul terenului, să vorbim așa, pe lățime, cu două oportunități de atac. 3 minutes, I think. Yeah. Foarte dificilă pentru apărare. Da, practic este deschisă oricărei părți. Da, bineînțeles, să vedem care va fi alegerea echipei noastre, care va fi lansarea de joc pe care o vor propune jucătorii noștri. Closer, please, Romania. Da, cred că se va juca pe partea dreaptă. Îl văd pe Fercu așezat în ax și sunt sigur că va pleca în momentul când balonul va fi introdus. No, Stelică Burcea pe partea introducere a profitat de neatenția, o greșeală copilărească și iată un contraatac foarte periculos al adversarilor care recuperează un balon pierdut neglijent, din păcate. Reușesc acolo prin Hudson. Și iată că suntem sancționați. Hey, hey, hey. Da, jucătorul care a placat, nu a lăsat Jim, how adversarul. much time, please?
Dacă mai este timp de o margine sau nu. So time off. Sorry, how long? Da, arbitrul de centru cere celui de-al patrulea arbitru timpul. Mai sunt 2 minute, deci 2 suficient minute. timp pentru un atac. Vor trimite în margine și de acolo poate reușim, de ce nu, să furăm posesia. Foarte importantă margine. Avem nevoie să contestăm acest balon în aer, undeva pe linia de 22 de metri. Păcat pentru că am recuperat foarte bine un balon, am reușit să ajungem în 22 advers, dar din păcate ne-am precipitat pentru că mai mulți jucători au încercat să ramaseze balonul și să avanseze. Din lipsă de comunicare s-a făcut o greșeală, păcat, dar se mai întâmplă. Cine nu joacă nu greșește, numai cei care joacă fac greșeli, pentru că este uman. Deci câștigă foarte bine posesia canadienii. Atacă mijlocul terenului cu numărul 12, foarte penetrant. Se încearcă undeva pe bordura punctului de fixare. Numărul 9. Trebuie oprit acolo în cele din urmă Philip Mack. Iată situație, suntem în dificultate. Se joacă, au jucat foarte repede în spatele liniei de apărare. Se încearcă o penetrare undeva. Se funcționează foarte bine. Apărarea jocul este de pas, bună. însă reușim să-i ținem departe. Nu trebuie să pătrundă prin acea breșă. Rămânem bine așezați. Greșesc adversarii, este una înainte și se va termina repriza. Ieșim Am cu scăpat fața cu curată. fața curată, într-adevăr. Chiar am auzit și pe spectatori, au simțit acest moment greu pentru jucători. Da, au respirat ușurați pentru că adversarii noștri au reușit o acțiune foarte bună, au jucat foarte repede în spatele apărare sau prime perdere de apărare, au fost opriți undeva la 10 cm de linie. Acolo apărarea noastră, în schimb, a fost foarte agresivă și i-am dus înapoi pe adversari. No. Back you go. It's on there, buddy. Listen. What's the issue? They're all offside all the time. Okay, not for me. What? Not for me. Okay, so you cannot react like that again. I just told them. You cannot react like that again. Sorry, sir. Okay, thank you. Iată, Okay. Scrum. grămadă ordonată, grămadă se revine la greșeala inițială, deși jucătorii canadieni își doreau altceva, undeva offside. Da, chiar a venit capitanul, i-a spus, însă arbitrul le-a comunicat decizia. Time, please. Bineînțeles, niciodată un arbitru nu schimbă decizia în jocul de rugby. El este cel mai apropiat de acțiune, așa a văzut el. Jim, I can't hear you. Okay, let's go. Yeah, let's play. Romania, please. Trebuie să nu greșim aici, să fim foarte atenți, să degajăm. Este ultimul moment ordonat al primei reprize. Set. Yes, nine. Da, o scoate și degajează. Aici Foarte bine. se termină și prima repriză, cred. Da, Da. într-adevăr, fluierul de final pentru prima parte. Doamnelor și domnilor, noi ne vom reîntâlni cu dumneavoastră în aproximativ 15 minute de aici, de pe Stadionul Național de Rugby Arcul de Triunf. Because that's probably what happened last week with something like that. It's just going to spark off a massive, and we don't want that again, okay? All right, so I know you. Which is Ne-am întors, doamnelor și domnilor, pe Stadionul Național de Rugby Arcul de Triunf, aici unde România conduce la pauză cu 12-7, echipa similară a Canadei, după o partidă decisă în prima parte, cel puțin pe tabela de marcaj, pe loviturile de pedeapsă concretizate în puncte de Florin Vlaicu. De partea cealaltă, canadienii au reușit un eseu încercat. O primă repriză destul de grea și pentru România. Harry Dumitraș ne spune, și în partea a doua toate elementele tactice
Cum a fost prima parte a acestei confruntări? A fost o repriză foarte spectaculoasă, cu mare volum de joc, unde echipa României a fost foarte pragmatică și a luat toate punctele care a avut orice posibilitate, deci orice trecere în terenul advers a fost fructificată pe tabela de scor. Echipa Canadei a avut poate mai mult posesia balonului, dar apărarea noastră a fost foarte bună. Am primit numai o singură încercare și jucătorii noștri au reușit să intre la cabine cu un avantaj pe tabela de scor de 12-7. Începutul reprizei a doua va fi foarte important. Primim lovitura de reîncepere. Dacă putem să spunem așa, este important în această repriză să ținem posesia mai mult, să stăm mai mult în câmpul adversarului, să nu lăsăm să se apropie de terenul nostru de țintă. Iată un balon important recuperat prin Stelică Burcea, placat imediat, reușește să păstreze posesia. Se va juca cu piciorul Florin Surugiu. O lovitură scurtă de urmărire, bine recuperată de băieții noștri. Da, de această dată iese mai bine. E bine că am reușit la acea fază să rămânem în posesie. Iată pericol pe partea dreaptă. O situație bună pentru canadieni. Din nou, susținerea data aceasta este bună. Deschide repede, apărarea noastră este bine așezată. Mihaiță Lazar reușește să placheze, se joacă în același sens. Iată că au băgat turbo, cum se spune, jucătorii canadieni. Da, și acest Ardronoptarul, un real pericol. Da, un jucător, iată, se joacă la înălțime, cum se spune, cu pase scurte, se bate imediat linia avantajului, nu se joacă foarte mult în fața apărării, apărare foarte bună. Putem să recuperăm balonul, dar suntem penalizați din păcate. Să vedem ce ne spune jucătorul asistent de placaj, deci sau plachiorul nu a eliberat zona placajului. Iată că au rectificat tirul, cum se spune, jucătorii canadieni, aduc mai mulți jucători în susținere pe jocul în momentul de fixare, reușesc să păstreze posesia și au devenit un pic mai periculoși și au oportunitatea să reducă din scor, dar știm că în prima repriză numărul 10 canadian am mai beneficiat noi așa de un mic bonus, să spunem. Da, între timp, îmbucurător, stadionul este plin. Să nu uităm, mai avem o partidă test săptămâna viitoare contra celor din Fiji. O echipă cu care, în afara acelui meci din 2010, ne-am întâlnit în 1991 la Cupa Mondială. Așa cum vă spuneam, alături de mine se află și cel care a reușit o fabuloasă încercare. Fijienii sunt cu siguranță un alt stil. Un alt stil, dar care au fost cărmănați aspru de către italieni astăzi după amiază. O echipă care joacă foarte mult. Da, de această dată n-am mai avut însă noroc. 3 puncte în plus pentru Canada. Da, 12-10. Să vedem reacția băieților noștri. Este foarte important în acest moment să punem o presiune mare, să impunem jocul nostru, să-i facem să se îndoiască pe adversari. Se alege lovitura de reîncepere în 4-4. Reușesc să degajeze foarte bine jucătorii canadieni. Iată că își mai complică viața, au schimbat tactica de joc, joacă mai mult cu piciorul pentru a ocupa terenul, ceea ce ar trebui noi să facem, să jucăm mai mult în câmpul advers. Margine pentru echipa României pe linia de 40 de metri în câmpul nostru de joc. O margine redusă în 5 jucători. Pe primul om Coste, bine captată. Da, este mol. Este un mol, da. Probă de forță. Iată că ne impunem. Rezistă bine jucătorii canadieni. Se cere eliberarea balonului pentru că molul a fost oprit. Placaj bun la Lucaci, dar reușim să păstrăm acolo.
Bine asigurată susținerea, cred că se va juca cu piciorul, să vedem. Da, Vali Calafiteanu, o lovitură de urmărire. Bună recepție a canadienilor, luat tare acolo, însă de Macovei. Da, se joacă foarte rapid. A creat acolo Paulică un zid excelent. Da, foarte bine, pierd balonul, dar cineva și-a uitat din nou mâinile pe jos. Este Ion Paulică, din păcate. Foarte bun placajul, a oprit foarte bine o pasă în interior, pentru că apărarea circula pentru a acoperi spațiile exterioare. S-a încercat prin încrucișare să se creeze o breșă. Paulică, prezent, foarte atent, a oprit, dar după execuția placajului nu a reușit să ridice foarte repede, să elibereze plachiorul și a fost sancționat undeva pe linia de 50 de metri. Da, totuși să ne întoarcem pentru 5 secunde și în planul intern, unde astăzi s-au disputat sferturile de cupă. Cluj a învins pe Poli Agro Iași cu 32-19, Știința Baia Mare pe Farul cu 45-18, CSM București terce Bârlad 64-6 și Timișoara Steaua 13-23. Da, într-adevăr, Steaua București confirmă sezonul foarte bun care l-a făcut. Iată, revenind la meci, un balon bine recuperat, captat de către adversari. Rămân în cele din urmă în posesie, undeva chiar lângă linia de 22. Iată, o lovitură tactică de picior bună în spatele apărării, dar balonul este în margine. Iată că a observat că linia noastră este foarte agresivă, au încercat să joace cu piciorul în spatele primei perdele de apărare. Am asigurat, bineînțeles, acolo avem o margine undeva la 5-6 metri de linia noastră de țintă. Primul săritor, Coste, foarte bine, se încearcă prăbușirea. Un mol și sunt penalizați jucătorii canadieni care au încercat să prăbușească molul, lucru interzis. Și ieșim bine din această zonă periculoasă. Da, a fost o situație destul de grea, însă compartimentul de margine a funcționat foarte bine. Da, este foarte important să-ți câștigi balonul, cum se spune, curat și să reușești să ieși din acea zonă, ceea ce băieții noștri o fac, acel lucru făcut foarte bine de băieții noștri, care reușesc să mute jocul undeva în 40 de metri în propriul câmp de joc. Am avut în imagine și pe Pompiliebor, să nu uităm acel meci memorabil cu Franța. Să pună camera și aici pe noi, dacă tot sunt băieții așa, că numai pe Nea Pompi pun camera. Ați apucat să jucați și cu Nea Pompi o scurtă perioadă? Chiar vreo 3-4 ani am jucat împreună, suficient. deci la începutul anilor 80, la începuturile mele în echipa națională, domnul Borș era în acea vreme titular pe post. Reușesc să recupereze canadienii un balon. Se plimbă destul de ciudat balonul. Unul dintre jucătorii noștri este la sol. Atenție la această fază, nu trebuie să prindă canadienii balonul. A reușit totuși să recupereze, bine placat. Se creează un supranumeric undeva, o ieșire din nou în... Dar bine, Vlaicu, bine, au încercat... Practic l-a luat în brațe. Da, au blocat ieșirea balonului. Iată, luptă între cei din linia întâi. Ion Paulică oprește. Foarte bine ne apărăm, undeva aproape de linie. Moment bun al adversarilor. Reușim să ne apărăm bine, trebuie să ieșim cu fața curată. La 5 cm de linie. Suntem acolo, se duc lupte ca la Mărăș, la Mărășești. Românii n-au pierdut, să luptă din nou. Da, atenție la această fază. Da. Din păcate, încercare. Nu, să vedem dacă arbitrul meciului va cere Arbitraj video la această fază. bineînțeles. Da, se oprește timpul. Da, se oprește timpul, bineînțeles. Să vedem reluarea. Da. Este încercare, din păcate, după părerea mea. Din acest unghi în care... Să vedem noi pe ecranul de control. Acum, poate a fost o greșeală undeva. Da, linia. Da.
Din păcate și Stelica Burcea se plânge de umăr. Da, un moment mai dificil pentru echipa României, dar mai sunt totuși 35 de minute de joc. O schimbare. Da, Se Dorin pregătește Lazar, Dorin Lazar, da, un jucător solid. Stelica a făcut un meci foarte bun. Da, Stelian Burcea, de altfel capitan al echipei campioane, da. Exact. S-a văzut astăzi în meciurile de cupă absența jucătorilor noștri, Fercu și a înaintașilor care sunt la echipa națională. Da, s-a acordat încercarea. 5 puncte suplimentare pentru canadieni. Da, noi am văzut foarte repede pe monitoare și dumneavoastră pe micile ecrane în reluările oferite de către colegii noștri din carul de transmisie. Da. Iată că revin la conducere canadienii. Mai au șansă acum să pună 2 puncte pe tabela de marcaj. 15-12 pentru Canada. Și 2 puncte suplimentare, bineînțeles. 17-12. Haideți, băieți, avem nevoie de o revoltă acum. Este foarte important. Da, și e nevoie poate și de o încercare a stejarilor. Avem nevoie de puncte, nu contează cum, foarte repede să marcăm puncte, să nu coborâm brațele, să nu punem un genunchi la sol, să ne ridicăm foarte repede. Să punem mâna pe minge este cel mai important. Iată că pleacă din propriul câmp jucătorii canadieni, sunt opriți foarte bine. Iată că jucătorii noștri sunt un pic nervoși. Câteva scurt-circuite. Da, se mai întâmplă și la case mari. Probabil a scăzut temperatura la București. E briza mării care a ajuns până aici. Și băieții noștri vor să se încălzească un pic mai mult. He's okay. Have a chat, Da, să vedem ce s-a întâmplat. Mihai Macovei sau cine este Coste. Da, nu avem nevoie de aceste momente. Nu trebuie să ne pierdem capul, să rămânem disciplinați. Este foarte important să nu comitem greșeli, să dăm cadouri. Crăciunul este peste o lună de zile. Da, mai avem într-adevăr. Cadourile trebuie să ne le oferim singuri. Hai să vedem, acolo încearcă să conteste canadienii. Bine, da, reușim totuși să recuperăm balonul, se constituie un mol. Balonul este blocat. Dați în spate. Da, atât timp cât este în mișcare molul, dar iată a fost oprit și iată balonul revine canadienilor. Un moment, cred eu, din punct de vedere psihologic important. Nu trebuie să cedăm în aceste momente. Cred că jucătorii care au participat la mol au fost pe o poziție foarte înaltă, au dat posibilitatea adversarului să stopeze prin poziție mai joasă. Ar trebui să coborâm nivelul de împingere pentru că suntem foarte performanți la acest exercițiu, dar fiecare trebuie să concentreze, să nu încerce să joace individual, să jucăm în continuare colectiv. Mai sunt 30 de minute de joc și putem să revenim și să obținem victoria. Trebuie să credem. Da, la fel cum au crezut și în partida contra celor din Tonga. Da, atunci mai erau doar 3-4 minute, acum mai sunt mai mult mai mult de 30 de minute, deci haideți, băieți, să ne concentrăm. O grămadă foarte importantă. Bind. Set. Yes, nine. Într-adevăr,
Ce forță impresionantă! Da, pilierul stâng a României l-a urcat pe gard, cum se spune, pe omologul său canadian, care a fost penalizat. La un moment dat am avut impresia că merge pe bicicletă, avea picioarele în aer. Nu știu dacă mai putem avea reluarea. Trăiarul canadian a suferit grav și iată recompensa. Posibilitatea de a marca 3 puncte suplimentare. Iată că jucătorii noștri au realizat că sunt mai puternici în grămada ordonată, au pus mare presiune și i-au împins pe adversari să facă o greșeală și vom reveni, bineînțeles, la scor. Totul stă în piciorul lui Vlaicu, care are o poziție destul de bună, la 30 de metri. Da, pe Florin l-am văzut trimițând printre buturi și din poziții mai îndepărtate și din unghiuri mai dificile. Da, trebuie, vorbind de grămada ordonată, trebuie să ținem cont că în momentul introducerii proprii, în momentul când talonerul ridică piciorul, toată grămada adversă are un sprijin mai puțin și atunci echipa în apărare are posibilitatea să pună o presiune mare, mai adevărat pe pilierul care are capul la interior și să-l busculeze, să-l împingă să greșească. Ceea ce au făcut băieții noștri. Hai, Florin! Și 3 puncte pentru România. Da. 15 la 17. Iată o schimbare, Turașvili părăsește terenul, Andrei Rădoi la talonaj. Aplauze pentru Otar Turașvili, georgianul naturalizat. Un jucător cu suflet mare, o inimă mare, care a devenit cu adevărat român, gruzinul care este foarte sufletist pentru echipa națională și nu precupețește niciun efort. Iată, din nou ne structurăm într-un mol. Da, într-adevăr, Da, foarte bine. Ionuț Dumitru. Un balon de urmărire. Puși sub presiune canadieni, obligați să trimită. Marius Sârbe ratează acolo intercepția, întinde brațul, însă cu noroc canadienii păstrează posesia. Da, într-adevăr îl blocăm bine pe șaptele advers. Reușesc canadienii totuși să păstreze, vor degaja câmpul de joc. Un balon, un cadou frumos pentru Fercu, un balon excelent pentru contraatac. Da, Fercu poate să facă ce știe mai bine, preferă o pas acolo către aripă. A fost o pasă sub presiune. Se încearcă partea închisă, Lazar, nou intrat. Dorin Lazar. Din nou Rădoi, primul balon, important. Rădoi cu un suflu proaspăt scoate de acolo Surugiu, mai departe circulă balonul, Ciobigal pasă. Vlaicu, punct de fixare. Se încearcă din nou partea închisă, undeva în apropiere. Da, e bine că ne apropiem de linia de 40 acolo, trebuie să încercăm să penetrăm acest zid pe care îl constituie Alternează canadienii. jocul între înaintași și 3 sferturi. Iată, se încearcă din nou partea închisă. Balica la Feteanu. Iată, se scoate balonul. Vlaicu pentru Dorin Lazar. Stopat. Iată, se încearcă un balon pentru Fercu, care va lua un interval. Atenție la acest balon. Balon recuperat din spontană. Da, un șut tactic acolo, să vedem, trebuie să prindă foarte bine, bine degajarea. Da. Ceva probleme Da, pentru arbitrul, Ionuț Dumitru, da. a fost busculat în aer, într-adevăr, jucătorul canadian foarte inspirat. Avem aici pe reluare. A plonjat într-adevăr, n-a putut să oprească, a plonjat pentru balon. N-a fost un gest vizibil intenționat, a fost totuși un gest subtil, dacă putem să-l numim așa. Nu a făcut voiajul degeaba, Da, deci a da, venit da. și a atins, deci se simte prezența. Și a atins o parte din obiectiv. Da, bineînțeles.
reușind să obțină și o margine undeva pe linia de 22 de metri. Se pregătește să repună Pifero. Un balon bine captat. Iată, canadienii organizează un mol. Bine structurat. Iată, probă de forță. Scot balonul. Cercat acolo în crucișare. Da. Într-adevăr, bine văzut. Trecere fără balon pentru blocarea perdelei de apărare din interior. S-a jucat în culoarul din exterior. Iată, foarte atent arbitru întâlnire. Nu s-a lăsat păcălit. Jucătorul care nu avea balonul a oprit un apărător și ne dă posibilitatea să ajungem de nou în câmpul advers, undeva pe linia de 40 de metri. Avem o margine. Da, e nevoie și de aceste aplauze din tribune. Cât de mult conta și pentru voi în acea generație, o generație de aur. Am avut o șansă extraordinară să jucăm la București în fața a peste 40.000 de suporteri, 20.000 în meciurile cu Franța pe Giulești și bineînțeles 50-60.000 pe Twickenham, la Murray Field sau la Eden Park, Arms Park, marele stadioane. Într-adevăr, e un lucru foarte important. O motivație, o sursă de motivație suplimentară, dar eu zic că este superb că mulți oameni de rugby sunt astăzi aici, da, ne susțin și într-adevăr publicul, chiar dacă nu sunt 20-30 de mii, sunt foarte, foarte inimoși, fac 50 de mii pentru că sunt alături de noi, ne încurajează în momentele dificile, ne dau un al doilea suflu, dacă putem să spunem așa. Iată un jucător care și-a schimbat tricoul deja. Pilierul canadian joacă cu partea superioară. La vedere, dacă putem să-i spunem așa. Trebuie să fim atenți însă la această fază, canadienii. Iată, nu-și pune deloc tricoul. Atenție la acest șut, bună recepție, se oprește o lovitură de pedeapsă, dar într-adevăr, din nou în zona de placaj, nu a părăsit zona unul dintre jucători. Marius, sorry, I couldn't hear you. Robert Dascălu pe margine se pregătește și el de intrare. Să vedem ce se va întâmpla. Undeva la liniile de înapoi, la nivelul centrilor, să vedem, sau la aripă, dacă unul dintre jucători este lovit, sau va fi o schimbare tactică, să vedem. O penalitate undeva la 35 de metri. Da, Harry Jones într-un unghi mai dificil, undeva la 5 metri de linia de margine. Da, a arătat dintr-o poziție mai ușoară. S-a lăsat o liniște. Harry Jones nu reușește ținta, da. Și iată Fercu culcă balonul. Beneficiem de o lovitură de reîncepere de la 22 de metri. Să vedem. 11. Se face o schimbare. Deci numărul 9, Surugiu, iese. Deci Calafeteanu trece la grămadă, Vlaicu la uvertură și Dascălu la centru. 19 minutes. Un balon lung. Din nou funcționează foarte bine jocul de pase, foarte bine Dascălu acolo. Da, proaspăt intrat, multă energie.
Iată, se joacă pe mic perimetru, asigură bine posesia. Joacă undeva prin spate, bine văzut Macovei. O execuție foarte tehnică, de excepție, exact în spatele jucătorului nostru. S-a încercat să joace foarte repede. Da. Din nou în câmpul nostru, trebuie să ieșim de aici, băieți, haideți. Beneficiem de o margine, da. Au început să alterneze foarte mult jocul la mână cu jocul cu picior. Au observat spațiile libere jucătorii canadieni, jucători de experiență. Băieții noștri sunt bine. Da, au și o medie destul de bună de vârstă, jucătorii României. Da, sunt jucători cu experiență. Iată, Vali Calafeteanu, un balon înalt. Cât pe ce să avem posesia? Cât pe ce? Beneficiem totuși de o grămadă ordonată. Suntem undeva la linia de 40 de metri. Am arătat mai devreme în grămada ordonată că suntem puternici, că știm ce vrem. Da, trebuie să confirmăm acest lucru. De data aceasta avem introducerea, deci va fi un pic mai dificil pentru noi, pentru că noi suntem cei care avem un picior de sprijin mai puțin în momentul talonajului. Să sperăm că băieții noștri vor fi foarte concentrați, bineînțeles, vor scoate bine acest balon pentru a ieși din propriul câmp de joc. Bind. Set. Yes, no. Grămadă echilibrată. Bine introducerea. Stay outside, 9. Hook is up. S-a întors grămada, s-a răsucit grămada. Front rows will come up. Front rows will come up. Taylor, the prop is completely onside. Se reface această grămadă. Let's go, Chief. Op Noordwijk, de voorruimte! Yes, good. Come on, call red! Crouch. Bind. Set. Yes, 9. Use it, Romania. Da, Excelent pentru joacă Sejan. bine prin spate. Cu două Laicu, sărite, Percu. Percu. Dorin Lazar. Pierdem balonul, păcat, păcat. Și Da, o fac și adversarii noștri de Da. astăzi. 12 away. Vantage over. reușim să mutăm jocul de partea cealaltă. Se joacă pe partea închisă. Laicu. Dascălu atacă linia. Haideți cât mai repede în susținere. Bine Macovei. Reușesc băieții să păstreze posesia. Un balon înalt. Ionuț Dumitru, să vedem dacă va reuși. Nu, câștigă foarte bine canadienii. Excelent Coste. Foarte bine presiunea jucătorilor noștri. Și iată 3 puncte. Da, Posibilitatea de a mai marca 3 puncte. da. Și posibilitatea de a trece în avantaj. Chiar și la Mustase. Oportunitate foarte bună pentru naționala noastră. Gustat din plin jocul stejarilor de către spectatori. Ne-am revenit repede după încercarea primită. E un lucru bun pentru băieții noștri. Iată că se plătește forța pachetului de înaintare.
Și acum vorbeam de forță, rugby-ul nu înseamnă doar forță, ci și sensibilitate. Poate acesta nu este atât de vizibil în confruntările din teren. Stejarii luptă în această seară nu doar pentru România, cât și pentru micuța Teodora. Micuța de nici 2 săptămâni s-a născut cu complicații grave, ce interesează un ajutor cât de mic, dar însemnat pentru familia Șervănescu. Pot găsi toate informațiile pe site-ul oficial al Federației Române de Rugby. Da, suntem sensibili la orice eveniment, pentru că asta, în primul rând, suntem oameni. Sportul este un mijloc care ne face mai puternici, să trăim în grup. Încercăm să educăm tinerii, să-i ajutăm. Poate că în momentul când vorbim de solidaritate, de încredere, de respect, unii cred că sunt numai vorbe. Iată, Da. 3 puncte. Aceste vorbe se concretizează și în fapte și în puncte în această seară. Da, bineînțeles, e un lucru foarte bun. Iată, România din nou a trecut la conducere, 18-17. Vlaicu a marcat toate cele 18 puncte ale echipei României. Se fac schimbări în echipa Canadei. Time off. Un al doilea balon pe teren. Hold on. Oh, yeah. I just want to make sure you got the right number of players as well. Bine de Andreea. Okay? Okay, time on. Oh, hold on, stop. Iată o schimbare, Popârlan Time off. în locul lui Coste. Sorry, time on. Sânge proaspăt. Da, Popârlan și el component al celor din Timișoara. Balon bine captat. Open play! Din nou un balon de urmărire. Bun șutul, bună și recepție, însă acolo Da. pierde un tempo fundașul canadienilor. Pas ușor neglijentă, dar a venit șutul lui Jones, bună recepție. Marc. Marc s-a strigat. Da, oprire în aer, deci Marc. 10, please. 10. Bine văzut de fundașul nostru Cătălin Fercu, care dă aer un pic Yeah, so. înaintări, respirăm. Avem avantaj pe tabela de scor. Hold on. Vom încerca să ocupăm terenul. Se mută jocul undeva la centrul terenului. Spectatori de toate vârstele pe terenul de rugby. 19. Da, mulți copii. Parcă ar fi și păcat să nu-i aduci la asemenea meciuri, să vadă ce înseamnă jocul de rugby și ce atmosferă E o unică. atmosferă plăcută. Este un spectacol. Hai acum să încercăm să contestăm. Sunt foarte bine organizați în aliniament jucătorii canadieni. Au jucători înalți, foarte tehnici. Foarte puternic Bidens. Atenție la acest Evans. A câștigat metri importanți, iar canadienii mută jocul undeva la linia de 22. Da. Mers foarte bine pasele, scoatem Pasă. perfect în tușă. Da. Reușim bine să ne apărăm. Ciobigal, ultimul apărător. Ciobigal, de altfel, cu evoluții foarte bune și în campionat pentru vicecampiona din Baia Mare. Un jucător în formă, cu mare experiență. Jim, how long is there left, please? O margine din nou importantă pe linia de 22. Hold on, sorry, someone Trebuie sorry. să degajăm Sorry, how terenul. long is left? Nu trebuie să ne expunem. 11 minutes. 11 minutes left. Yeah. 11 minutes, 11 11 minute. minute de joc. 11 minute de foc, 11 minute dificile. Hai România, haideți băieți. Haideți să mergem până la capăt. Jocul are 80 de minute. Avem nevoie de victorie. Puteți să o faceți. Suntem alături de voi. Balon bine captat de către Popărlan. Have hold him in the air.
sancționați jucătorii canadieni. Bineînțeles, în momentul în care prinzătorul a luat contact cu un adversar, este mol, nu mai avem voie să-l punem la sol. O greșeală copilărească. Mulțumesc, băieți! Vlaicu a încercat să trimită cât mai departe. Undeva deja la 2-3 metri în câmpul advers. Da, deja parcă nu mai a scăpat un pic de emoții. Da, într-adevăr. He can't touch him in the air. Okay? Margine pentru echipa noastră. Iată că și publicul, Dar este și mai greu pentru a se auzi codul de margine da, cu această într-adevăr, atmosferă. That's one. Romania. se duc lupte grele. Reușim să păstrăm posesia balonului, se joacă cu piciorul din nou. Fundașul canadian foarte bun în aer. Da, a Se capturat. relansează contraatacul foarte rapid. Trebuie să fim atenți la această fază. Trebuie să alerge cineva. Avem și noroc. Mulțumim. Un înainte a demiului, a mijlocașul la deschidere canadian. Că tot vorbim de În această cadouri. seară Dumnezeu este român. Acțiune foarte periculoasă, iată să face o schimbare, se simte oboseala de o parte și de cealaltă. Da, Constantin Pristaviță. Da. Da, Mihaiță Lazar este cel care este. About 9 minutes, I think. Mihaiță Lazar, campion în Franța. Un lucru mare pentru rugby-ul românesc. Da, de-a lungul timpului Petru Balan, Adrian Lungu, Adrian Lungu, un coechipier de bază. un coechiper, da, cu Castră, Tonița cu Biarritz, Tincu cu Perpignan și, bineînțeles, Toniță. da, și Mihaiță Lazar cu Castră, deci ultimul campion. Dacă nu uit eu, pe vremuri, cred că Busec cu La Vultă. Sper să nu uit, știu că Radu Demian a câștigat Yves de Manoir cu Turonul. Deci sunt câțiva jucători români care Au avut un cuvânt de spus chiar și în rugby-ul francez. în rugby internațional. Da. Stay on side then. Iată, o a doua împingere, pleacă Macovei. Vlaicu. Excelent joc prestat de fundașul canadienilor, de Da, Matthew într-adevăr, Evans. jucător, suntem penalizați. Păcat, din nou aceeași greșeală. Cred că am fost penalizați de 5-6 ori pe parcursul meciului pentru neeliberarea la sol a adversarului. E păcat, e păcat. Poziție destul de dificilă pentru canadieni. Da, dar se schimbă. Pritchard este cel care încearcă să trimită printre bese. 7 minutes, yeah? Undeva la 40 de minute, mai sunt 7 minute. Is that right, Jim? 7 minutes. Poziție destul de dificilă, greu. Da, și distanța este una Și destul de- distanța și... Da. Bineînțeles că publicul nostru nu-l lasă să se concentreze. E păcat, se întâmplă rar pe terenurile de rugby acest lucru. Da, chiar că se întâmplă destul de Respectând rar. adversarul, păstrăm liniște. Sincer să fiu, cred că el nici nu ne aude în momentul Da, cu acesta. siguranță. James Pritchard. Și Avem balonul trece pe lângă. Iată că Rămânem în avantaj. cu rămânem în ceva avantaj, noroc. dar sunt momente dificile. Trebuie să strângem rândurile din nou. Da, și Horațiu Pungea Da, ia locul lui se Ion schimbă Paulică. toată linia întâi, da. Da, avem nevoie de jucători proaspeți. Horațiu Pungea proaspăt transferat la Scarlets.
Sorry. Iată, se alege un punct de fixare. Se încearcă penetrarea acelui zid acolo de lângă sârbe. Bună această penetrare. De nou în jurul numărului 8, care Ne-a făcut zile fripte, de ce să nu recunoaștem. balonul circulă bine până în capătul până în marginea cealaltă, este întârziat. Se atacă în zona unde sunt jucători lenți, se deschide rapid. Din nou numărul 8 la balon. Foarte bine, Vlaicu încearcă să-l Foarte scopeze bine. în prima fază. Reușesc să păstreze posesia canadienii. De data asta se lovește de zid. Da, n-au mai nimerit Da. pe unde trebuie. Se fluieră. Da, într-adevăr, o greșeală. La încrucișare cei doi jucători, The ball is there for you to play da, the ball. nu sunt penalizați, este o greșeală tehnică, deci este o grămadă ordonată pentru echipa României. N-a fost un paravan, Time's off, time's off. scăpăm cu fața curată. No. Și ar fi bine să scăpăm cu ea curată și la finalul jocului. Mai sunt 6-7 minute sau mai puțin chiar. Haideți băieți că se poate. Let's go. Let's go, please. Nu uitați, cu rugby de calitate ne întâlnim și săptămâna viitoare în duelul test cu Fiji. Closer, please. Closer, please. Closer. Grămadă importantă, trebuie să ieșim de aici, să nu mai dăm balonul, dăm prea ușor balonul cu piciorul. Într-adevăr, îi menținem sub presiune pe adversar, dar este foarte important să nu le mai dăm balonul pentru că sunt foarte periculoși. Am scăpat numai cu avertisment fără a plăti cash, cum se spune. Grămada ține bine. Primește Vlaicu, care nu se va complica. A fost poate una dintre cele mai reușite execuții. Din nou izolat jucătorul canadian, dar și noi nu mai avem prospețimea din prima parte. Iată bine, bine apărarea din nou. Reușesc. Mulțumim. Din nou un mic cadou. O greșeală. Bine apărare, bine băieți. Da, merită. Haideți că se aplauze, poate, într-adevăr. într-adevăr. Ionuț Dumitru, unul dintre cei mai tineri jucători. Pristăviță și Ionuț Dumitru, care au făcut parte din generația din 2011, care au jucat la campionatul european de juniori în echipa României. Astăzi joacă pentru prima echipă. Rugby românesc produce tot timpul. Este un lucru bun. Dar este important și poate ar trebui să-și îndrepte poate mai multe persoane ochii către acest sport și să se creeze, nu știu, poate mai multe terenuri și poate niște condiții mai bune pentru acești adevărați eroi. Într-adevăr, un balon. Suntem din nou penalizați. Păcat, păcat, păcat. Coming over the ball. Da, într-adevăr, unul dintre jucătorii noștri s-a aruncat peste balon. S-a urmărit din partea arbitrului ca nivelul umerilor trebuie să fie întotdeauna mai sus decât nivelul bazinului. Într-adevăr, nivelul bazinului a fost mai sus decât nivelul umerilor. Sorry, Jim, 3:45, did you say? Un pic sever, Da. după părerea mea, dar greșeala a fost. Yeah, thanks. E ca și în viață, dacă treci pe semaforul roșu, riști ca o mașină să te sancționeze imediat. Imediat. Așa este și în sport. Trebuie să înțelegem acest lucru, că orice greșeală se plătește. Moment din nou dificil. Este a treia oară. James Pritchard. Oare ne mai poate ajuta publicul? Vom afla imediat după execuția lui Pritchard, perfectă însă. Da, într-adevăr. Revin canadienii în avantaj.
dar mai avem timp, haideți băieți, avem exercițiu de la meciul trecut în ultimul minut. Da, practic Haideți. se poate face același scenariu. Exact. Este important să nu mai greșim, am greșit prea mult astăzi, am greșit mult, este păcat toată munca. Reușesc canadienii să recupereze balonul. Da, nu se complică. Ba, se complică. Un balon cadou pentru Fercu. Flaicu. Nu au avut o execuție foarte bună, trebuie să profităm. Da, într-adevăr, reușim să păstrăm poseția. Dolin Lazar penetrează. Avem nevoie să-i bușculăm pe adversar. Pristăviță. Iată din nou Popârlan. Un pic Încearcă singur, să haideți băieți, haideți! Avem nevoie de puncte, haide România! O forță Poate excelentă. măresc un pic pasiunea trece peste funcția care o am în această seară, dar ne dorim din suflet ca echipa României să reușească un rezultat mare. Ar fi păcat, hai băieți, haideți! Încet și sigur, e bine, trebuie să măcinăm, să ne apropiem Da, din ce în ce mai bineînțeles, mult. să stăm acolo, să nu facem greșeli, să împingem pe adversari să greșească, Da, poate trebuie să nu provocați. plecăm fără puncte. Advantage, penalty. Iată că avem penalitate. Da, da, este Avem un avantaj, penalitate pentru este. România. Shoulder. O fază grea. Același lucru, un arbitru care Da. a sancționat enorm astăzi zona placajului. Iată că cu 3 minute, cred eu, înainte de final. Okay, 15 seconds, thank you. Da. Numărul 15 canadian. Iată că istoria se repetă. Da, presiune Iată că mare. publicul nostru a început să se dezmorțească. Simte Hai că suntem România, la un pas. haideți că se poate. Avem nevoie de aceste puncte. E nevoie ca Vlaicu să fie înconjurat de căldură din partea publicului. Yeah, Da. thank you. Îi trebuie liniște. O poziție bună pentru Florino, un Vlaicu de multe ori decisiv. Hai Florin, victoria apasă pe umerii tăi și stă în piciorul tău. Și Bravo, este! Florin! Și este! 3 puncte pentru România. 21 la 20, nu e Istoria se final. repetă. Bravo băieți, bravo România. Un meci extraordinar, un parcurs excelent. Canada pleacă de aici. Trebuie să dăm... Șumulită din nou după Tonga, că a fost și rândul Canadei. Da, rămâne un lucru extraordinar. România cu Canada la noi în țară. Trebuie să dăm legătura. Mulțumiri Harry Dumitraș. Eu vă Urmează duelul mulțumesc. cu Tonga. Să auzim numai de bine. Aplauze pentru adevărații Și vă eroi. așteptăm pe toți sâmbătă viitoare. Fiji este echipa care ne onorează. De la ora 19, sâmbătă viitoare pe TVR2. Numai bine. Felicitări!